Salutare! Aici avem un puiete de nectarin. Acest nectarin ne lipsește din grădină, adică avem toate modele de pomi. Ne lipsa un nectarin și astăzi cumpărarăm și acest pomișor, pentru că nici nu aveam de unde să iau un lăstar din zona de aici la noi, să pot să-l altuiesc. Vârful mi se rup să-mi port bagaj la mașină, dar nu este important că e destul de înalt. Și vom face o prezentare și cum plantăm acest pomișor pentru cei ce sunt la început și cei ce vor să planteze. Poate, eu știu, tineret, poate n-au mai plantat. Chiar vorbisem cu cineva care de la oraș venit la țară, cumpărase câțiva puieți și mi-a zis că i-a plantat, dar i-a plantat undeva trecusă din acest altoi, de unde pleacă din portaltoiul de jos. Pusase undeva un 20 de centimetri de pământ pe ei și atunci m-am gândit pentru cei interesați și cei ce ne urmăresc pe canalul nostru, cum plantăm noi acești pomișori. Nu numai la noi pe canal, și la alte persoane pe canal. Important este să urmărim bine aceste canale ca să ne dăm seama despre ce este vorba. Și când se face o altuire și când se plantează un pom, să ne apucăm de treabă. Acești puieți, din câte se vede, au rumeguși la rădăcină, foarte mult rumeguși, ca să fie umed, dar din câte se vede nu prea mai sunt umezi. Ce trebuie să facem noi la acești puieți? Are acest fus, așa se zice la noi, din care trebuie să luăm puțin cu foarfica din rădăcini. Tăiem puțin din fiecare, pentru că trebuie să fie cât de cât proaspete, tăiate, puțin din vârfete. Rumegușul este bun că ține udeala, cam firav acest pomișor. Aici, în găleată, avem un noroi, așa să plantăm noi acești pomișori și băgăm cu rădăcinile să se lipească de rădăcini bine acest noroi. Și când avem mai mulți de plantat, același lucru facem, pentru că acest noroi se lipește pe rădăcini și face legătură mult mai bine cu pământul. Noi îl vom lăsa în această umezeală până facem groapa pentru acest pomișor. Aici unde avem acest sâm, acesta este centrul unde trebuie să punem acest puiete, să ne fie în rând și în partea dinainte și în partea asta în dreapta.
Și trebuie să ținem cont când facem groapa unui pom, nu contează că e nectarin sau că e alt pom ce pun eu aici, trebuie să ținem cont să o facem măcar de 50-60 de centimetri, cam undeva la 60 pe 60 dacă se poate, pentru că cu cât groapa mai mare, cu atât mai bine, pentru că ținem mult mai multă apă în ea. Să ne apucăm de treabă. Deci noi o facem de 60 cu 60. Așa. O să o facem mai mare, pentru că cu cât mai mare cum o să fie, cu atât mai bine. Are puietele șansă să se prindă mult mai bine. Cam așa arată puietele nostru și îl vom pune în centru, dacă se poate, în partea de jos. Când puneți puieți sau ceva, ar fi bine să fie pământul cât de cât să rămâie, uite, cum a rămas la noi. O parte din el îl lăsară muncit jos. Că dacă noi îl lăsăm pe pământul tare, e mai greu pentru să aprinde. Dar fiind jos muncit, acesta care îl vom pune tot muncit, o să-i meargă mai ușor și o să fie mult mai bine și o să ție și apă și când plouă și când punem noi apă la ei. Aici o să vină, pentru că e un pic strâm și noi trebuie să îl îndreptăm. Când îl punem, trebuie să ținem cont cu coada, dacă este dilacazma sau cu un lânteț ceva. Uite, acest altoi să fie în dreptul ori lanț, ori coadă la cazma, orice. Să fie în partea de sus, adică să nu fie sub el, să-l acoperim cu pământ. Deci, de aici de unde este altoit, să rămâne cel puțin 2-3 cm în afara pământului și pământul să fie drept, să nu stea apa sau să fie pământ din altă parte peste el. La noi se vede că este în partea de sus, la această coadă de cazma, și vom pune pământ la el. Dar nu o să punem chiar așa de mult, o să le punem cât de cât și o să le jucăm cât de cât, dar nu exagerat, ca să poată și apa să intre la el. Pusărăm niște pământ și la rădăcini jos o să punem și niște bucățele de fier pe lângă el. Nu-l încurcă la nimica, pentru că pomului îi trebuie și fier. Și atunci e bine să-i punem să aibă de unde să își ia vitaminele care îi trebuie. Vom pune pământ mai mărunt pe rădăcină. Și jucăm bine pe lângă el, a nu rămâne gol de aer.
punem și rumegușul ăsta care lavu, pentru că ține apă. Se umezește când îi udăm sau când plouă și ține apă. Din câte se vede de unde e altoit, nu stă cu altoiul în pământ. Noi de aici până unde îl vom tăia, îl vom lăsa la 70 de centimetri și îl vom tăia odată. Din acești lăstari, dacă toți sunt formați, îi vom tăia undeva de la 3 muguri. Dacă se prinde și pot să crească bine, dacă nu, asta e, nu e nicio problemă. Îi vom tăia pe toți la această distanță. Alesărăm câte un mugure care merge spre afară de la acest altoi. Îi vom pune și lui apă, fiind groapa destul de mare, ține și apă destul de mult, adică pe timpul cât e pământul mai secetos, să putem să-i punem o găleată cu apă. Așa, dacă, cum vă spusei, dacă îi facem gropița mică, n-are unde să stea nici apa rea. Cam asta este, dragi prieteni, cu plantatul nostru pomișorului. Dacă vă place ceea ce facem noi, vă rugăm să vă abonați, lăsați-ne și nouă un comentariu, dați-ne și nouă un like, să ne meargă și nouă bine la acest pomișor, să se prindă. Da, și o distribuire dacă vreați dumneavoastră. Să aveți o zi bună. Salutare!